Astăzi facem pizza. Bine ați venit la prăjituri cu Camelia și bucate gustoase și nu numai. Astăzi o să facem pizza. Aluatul, am să vă las rețeta în comentarii. Am mai făcut încă o dată și aveți deja rețeta și aici pe pagină și pe canalul meu de YouTube, prăjituri cu Camelia și bucate gustoase. Și aici avem aluatul. Ia uitați-l cum arată. Așa. Și o să punem făină pe masa noastră de lucru. Vedeți? O să punem așa făinuță și o să punem aluatul. Așa. Aluatul este foarte simplu, eu l-am făcut de aseară. Vedeți? Ia uitați-l cum este. Ia să vedem aici o palețigă. Așa. Să-l vedeți cum arată. Și aici avem aluatul nostru, vedeți, este destul de moale. Așa. Și o să facem o pizza. Așa, o să strângem aluatul așa. Acum îl întoarcem. Vedeți? Și o să apăsăm așa încet, încet, încet și o să-l întindem. Încet, încet. Eu mi-am deschis cuptorul la putere maximă, deci circa 240-250 de grade. L-am deschis deja și mi-am pus și sus și jos. Bună ziua, bună ziua, bine ați venit! La Camelia în bucătărie, să-ți facem pizza. Așa, și să întindem. Să întindem așa aluatul nostru. Și o să-l umplem astăzi cu păstrămioară de pui, cu măsline și cu cașcaval afumat. Fiecare pune ce dorește pe pizza. Așa. Vedeți? Așa. Și pentru acest aluat, eu am folosit așa, 360 de făină, 200 de apă, am pus 4 grame, 5 grame de drojdie uscată, 8 grame de sare și 10 grame de ulei. Așa. Și acum am să pun această pizza pe o foaie curată. Să pun așa aici, am să umut. Am să strâng făina. Deci am scos-o din vasul nostru unde a crescut. Am să dau făina deoparte. Așa. Și acum să o întindem. Să fac una singură, puteți face, împărți aluatul în două și faceți două mai micuțe. Așa. Și aluatul eu l-am făcut de ieri și l-am, după ce l-am frământat, l-am pus în frigider și l-am lăsat până astăzi dimineață și dimineața l-am scos. Și el a crescut și s-a încălzit la temperatura camerei. Și acum am deschis cuptorul la putere maximă, deci eu cred că are 240-250 de grade cuptorul. Acum nu știu al vostru cum este. Așa.
o doriți mai să fie mai subțirică, o întindeți mai mult. Apăsăm așa în... Acum, după ce am întins-o, o să dau puțin așa deoparte. Eu aici mi-am pregătit păstrămioară de pui, cașcaval afumat, fiecare pune ce dorește. Aici am un sos de roșii, făcut cu roșii din bulion, unde am pus un praf de sare și puțin ulei. Și le-am mixat bine, bine, bine. Și o să avem nevoie de o lingură, două. Și de câteva măsline. Fără sâmbure. Așa. Și am să tai cașcavalul bucățele mai întâi. O să pun așa aici. Un cuțitaș. Puteți pune și mozzarella, dacă aveți. Eu astăzi am cașcaval afumat și pun cașcaval afumat. Așa. Și tăiem așa bucățele, ca să punem așa peste tot. Facem pizza pentru copilași. Așa, cred că este de ajuns. O să tăiem și pe această bucățică. Și am să pun așa aici și cașcavalul. Dăm deoparte. Mai întindem puțin aluatul nostru, ca să nu fie prea gros. Așa. Facem o pizza uriașă, maxi. Așa. Încerc să o fac cât mai rotundă. Așa, și după ce am întins pizza noastră, am să o pun așa pe o tavă. Așa. Vedeți? Așa. Și acum vom pune un pic de sos de roșii. Deci sosul este făcut cu roșii în bulion, în blender, cu puțină sare și puțin ulei de măsline eu am pus. Și punem așa o lingură, două și întindem. Și acum vom presura puțin cașcaval sau mozzarella, dacă aveți mozzarella. Eu asta să fac cu cașcaval. Așa. Mai punem și bucățele de păstrămioară, de pasăre. Puteți pune și sălămior. Ia uitați. Și punem așa aici. Le-am gata tăiate, feliuțe.
Cred că este de ajuns și câteva măsline o să punem. Acum fiecare pune după gust ce-i place, te spune și să-l înmior. Și o fierte puteți spune, depinde ce fel de pizza vreți să faceți. Astăzi o fac așa, cu cașcaval, cu păstrămioară de pui și cu măsline. Așa, punem și pe aici. Așa. Să le pun pe toate, câte sunt aici. Dăm deoparte. Vedem, cuptorul l-am încălzit la putere maximă, 250 de grade, 240, acasă nu avem, și lăsăm circa 10 minute maxim, ne uităm, după 5 minute ne uităm și dăm la cuptor și între timp noi o să facem ceva dulce, vedeți? Ia uitați, așa, aluatul este făcut cu apă, 200 de apă, 360 de făină, 4 grame, 5 grame de drojdie uscată, 8 grame de sare și 10 de ulei. Frământat bine și lăsat peste noapte la frigider. Scos dimineață, lăsat la crescut și după aceea ați văzut. Îl întindem și dăm la cuptor. Ia să o și tăiem, așa fierbinte cum este. Crocantă la exterior. Așa. Ia uitați. Pizza bună și gustoasă. Să încercați, vedeți cât este de bună această pizza. Pizza. Vă pup și vă doresc multă, multă sănătate și ne vedem cu alte rețete.